Salutare lume! Ia mă de primul! Astăzi înregistrăm Minecraft Survival cu Zippy. Nila aici așa. Bă, păstrează și mine că nu te spane. Sunt două chestii de-astea. Bun, dar poate să aibă capcane, stai acolo. Păi, dar știu, eu nu sunt prost. Da, avem Pe bani. mijloc e, pe mijloc e. Dude. Pe mijloc e capcanul. Nu în aia, cealaltă. În cealaltă? Du-te tu că eu sunt în asta. Păi ce trebuie să can? Nu pe ăla, nu dai pe el să cazi pe ăsta, sparge-l pe ăla. Pe ăla și te bași pe el, sari din el. Că bomba e doar pe mijloc, acolo la toate. Bă, ești ne... Și eu cum mama naibii mai ies de aici? Sar mă că spargem acolo. Sunt TNT-uri sub noi. Și le folosim. Și am 3 emeralde. Nu spune că era cu diamantul. Că era un diamant. O, e al tău, cream că ăsta e ăla cu diamantul. Olele. Duc-mă bizonul mai pe aici. Am 4 oase. Da. De ce e așa de luminat la tine? Nu știu. A, cred că știi. Eu trebuie să acces tu, mătii. Și la mine biredresul e. Și am carele putere, dar nu prea îmi convine. Bă, stai lângă mine. Un diamond. Asta. De la ziceam. Fer. Aur. Harne putrezită. Și întrebarea este cum ies de aici. E și chestie. Nu. A, bă, da. E chestie. Te ajută chestiile. Eu știu foarte bine mapa. E de-aia cu jungle, de-aia portocal. Nu. Fuck. Fuck! Fetele. Fetele de la sine. Bă, așteaptă-mă. Unde e tu? Așteaptă-mă numai. Are un nisip. Am bag. Sparge singur. Bun. Mă o să-mi iau itemele. Ia nisip, bă. Bă, poate... Mă o să-mi iau itemele mele. Ce bubuitură. Ești acolo. Așa, tati. Dar mine? Nu am căzut eu. Păi de mi-ai luat din viață. Col. Nu știu, eu n-am dat în tine. De blocuri. Ați venit tu imediat ca produitorul și mi-a luat toate alea. Eu n-am venit aici. Ești nebun. Se le-a distrus sau ceva. Să fii sigur. Eu nu am venit acolo. Eu acum încerc să ies. Încerc să te mănânci mai bine. Du-te în toate părți. Tu, frate, cum să mănânci așa de repede, frate? Trebuia să spargi pressure plate. Vrei să ne facem să păstrăm casa asta de aici? Și să modelăm cum vrem noi? Ups. Da, lor. Și acum mă că ți le iau pe noi, dar nu ți le iau. Magdi. Eu plec, pa! Am supărat pe tine că nu mi le iei. Mă duc la satul de bridge. Așteaptă-mă, dude. Nu, m-a supărat. De ce? Nu mi iei. Frate, eu nu vreau să... Bine, hai că mă duc să le iau. Încerc să fac lână. Vezi că e o lână acolo. Să... Ia! Vină la mine. Nu mai duc. Vină la mine aici. Unde ești? În spate. În spatele tău! Hai să luăm lemn. Nu mai da, mă, eu sunt Steve X. Ce știi? Steve X.
Dar cum îl cheamă? Zippy. Ah, da. Hai să luăm lemne. Bun, eu mă duc morvaca. Eu am 2 luni. Bun, pot face un bat. 3, la 3 luni poți face. În fine, nu contează. Știu unde Deci e... am un prieten care s-a apucat de vlogging, e super. O să și canalul lui în descriere. E șmecher sau eu? O să ți le arăt eu ție. Da, pare mi se că nu mai filmează. A filmat 2 de-astea de mitosis. E nașpa. 2, știu. Mie îmi place, adică... E mai șmecher avariu. Bă, da, dă-te de aici, ești țigan. Vine după mine după aia. Hai că te aștept. Ori de aici. Lasă-mă să iau și o lemn ca om. Te așa. Craftăm. Deci mai întâi ce facem? Nu face nimic. Nu face nimic deocamdată. Vine după mine. Apăță de 2 ori pe ăla ca să mergi mai... Ca să bai sprint. Dar pe ăla stările făcute. Vezi? Nu vreau, frate, cu bluz, lasă-mi așa mie. Le faci pe ce închem filmarea. Uite. Rupe-le. Mamă, sunt 3 ori. Vino și tu și ajută. Lasă te dau eu viol. Luai una. Și așa. Nu mai trebuie doar o oaie. Stai mă că ți le dau, stai calm. Hai după mine să că mai căutăm o oaie. Lasă mai crafting ca să mă duc să iau niște beton. What the fuck is going on? Beton. Beton. Uite-te cât ai filmat. 7 minute și ceva. Pe asta o fac, nu, o fac mai lungă. 10. Sau, da. Nu merge 15. Merge ca... Uite, vezi? Mamă, eu nu mă pot să avem mai parcurs. Eu fac crafting. Ca să mă să iau niște lemn de pe acolo. Eu mă duc să-ți mă parcurs. Băț. Să vii după mine că eu știu un loc și mai chiar aici. Am jucat pe mapa asta de vreo 10 ori. Crede-mă! Mulțumesc că mi-ai făcut și mâncare. Le-ți fac și ternăcopie. Îmi faci și ternăcop. Aruncă-mi și... Lăs. Ami! La totul. Ia și mai mult. Mă duc să iau niște beton. Doamne, la ce... Hai, e piatră! Că beton. Ce mă betonul? Te-au omorât? E pahar? Poate, da. Să ia pe Poate. peaceful. Bă, și Bine, nu mai... te-am întrebat dacă mă duc... Du-te adu mâncare, urgent. Mamă, ăsta mai are 2 liniuțe de angări. Bun. Du-te adu mâncare, urgent. Unde mă, că nu mai am? I-am tăbiat 3 pietre. Și zic să se întâmplă cu mine că-mi fac sabie. Eu nu mai găsesc crafting. Eu îmi fac casă. Oricum ne facem amândoi la casă. Și știu eu facem casă în munte. Mamă! Aia ce ți crezi că vreau să fac? Du-te ia și tu coal. Păi nu trebuie. Ești chiar. N-am văzut. Uite-l sus aici, așa. Ah. Ce? Ce mă vrei să frate te ajut? Nu știu, nu mă interesează. Am luat crafting-ul. Hai la casă acolo. Ce am pune? Nu e nimic acolo. Bine caută că poate. Poate. Poate că ți mai era și avem târnăcop de lemn. Să găsim diamante, știi? Dă pe piș. Da, Da. bună. Scheletul vieții. Vieții mele. Ia ce mă împinge țigan.
Ești pe afară! Eu? Nu vin să te ajut. Vino și ajută-mă Ai imediat. murit! Bă, frate! Du-te ea mea, hai! Dă pe pace, fug. Mă, pe pace să fug. Destul, ca să mi se facă și mie viața. Băi, e 10 minute. Da, cam noi vom încheia și noi filmăm cu cine știe ce. Și îmi pare rău. O să facem episodul viitor. Episodul viitor o să terminăm casa. Da. Că nu o să ne fac eu itemele și alte chestii. Și cam aici vom încheia și noi.